Și zic salut tuturor celor care ne urmăresc și ne bucurăm foarte mult că ați dat curs invitației noastre de a vă conecta la evenimentul de lansare a platformei Sexplicații Mede, un eveniment foarte important pentru noi, pe care l-am așteptat foarte mult timp și pentru care, de fapt, am muncit foarte mult timp. Noi deja avem un an de Sexplicații, după cum știți, avem două sezoane și peste 20 de episoade publicate. Timp de un an, noi am vorbit în limbile română și ruse despre relațiile sexuale asumate, despre relațiile sexuale conștiente și protejate. Încercăm să aducem specialiștii mai aproape de tineri și tinere și încercăm să luptăm cu miturile apărute pe rețelele sociale sau miturile transmise din generație în generație. În acest timp am reușit să adunăm o comunitate frumoasă de ascultători activi și, cel mai important, ascultători fideli. Pentru că un an este un termen destul de lung, am reușit să creștem împreună cu acest podcast și credem că a venit timpul oportun să-i oferim o căsuță a sa. Pentru că ne pasă de educația pentru sănătate sexuală și reproductivă a tinerilor, am decis să muncim mai mult, cum am menționat și anterior, și să lansăm platforma Sexplicații, unde fiecare tânăr și fiecare tânără va putea găsi răspunsuri la întrebările pe care le caută. Astăzi, la evenimentul de lansare a site-ului, participă prietenii podcastului, care mereu ne-au ajutat, și mereu au fost, acolo atunci când au trebuit să fie. Vreau să vă prezint invitații de astăzi, care sunt Alexandru Lebedev, fondatorul site-ului Diez Medea, Ludmila Sârbu, analistă programe tineret, reprezentantă UNFPA Moldova, Galina Leșco, directoarea Centrelor de Sănătate Prietenoase Tinerilor, rețeaua Youth Clinic Neovita, Andrei Frățescu, președintele Consiliului Tinerilor din Orhei, voluntar al Centrului de Tineret Orhei și activist pentru drepturile și sănătatea tinerilor, și Gabriela Schitanu, studentă în anul 2 la specialitatea învățământ primar, Colegiul Alexei Mateievici din Chișinău, membra rețelei tinerilor educatori din învățământul profesional tehnic. Vă zic încă o dată salutare și vă mulțumesc că ați dat curs invitației de a participa în cadrul acestui eveniment. Și vă mulțumesc foarte mult pentru receptivitate. Iar în cele din urmă, urmează să adresez mai multe întrebări invitaților despre motivația și necesitatea promovării educației pentru sănătatea sexuală și reproductivă. Și prima întrebare merge către Alex Lebedev. Alex, uite, ideea de a promova educația pentru sănătate sexuală nu este nouă pentru Diez, pentru că în 2014, la începuturi, noi am mai avut o rubrică care se numea la fel Sexplicații. Ce a stat la baza motivației echipei Diez să acorde o atenție deosebită acestui subiect de educație sexuală? Da, salut tuturor celor care ne urmăresc. Și subiectul de educație sexuală, vă spun că el a fost și înainte din IES. Eu țin minte, era un caz în care era foarte mare scandal că părinții făceau că, deci au fost instalate tonomate sau cu prezervative în campusul universitare. Și atunci eu țin minte că foarte tare m-am indignat că și așa aveam foarte multe cazuri de avorturi, de boli transmise sexuale în care suntem în topuri. Și înțelegi cât de important că la un moment dat nici cu mine foarte mult nu s-a vorbit. Mama a încercat să vorbească, dar în general, cu prietenii sau în școală, lucrurile erau tabu. Și din propria experiență, dar și cu multitudine de oameni care au fost la Diez, mereu noi discutam în birou. Și am înțeles cât e important ca despre acest lucru să se vorbească și atunci noi, ca un site de știri pentru tineri și tinere, am decis de ce nu, dacă nu se vorbește, de ce nu noi să nu fim cei care să contribuie la această educație. Și eu țin minte că poate a fost inițial mai complicat din cauza că
inclusiv, noi vroiam foarte mult să scriem despre asta, dar în același timp, perioada dată, nu știam foarte mult cine, de la cine trebuie să întrebăm această informație. Și atunci am început, am văzut feedback-ul, am văzut foarte multe mesaje în privat în care se întrebau cu mai multe detalii despre ce am vrea să vorbim. Și atunci, oricum, educația sexuală mereu a fost în vizorul nostru ca echipă. Atât ca susținerea implementării educației sexuale în școli, atât susținerea inițiativelor ca YPIR și nu numai, și altor proiecte pe care UNFPA le avea. Și atunci, eu cred că în 2014, noi ne-am luat acest angajament în care noi să vorbim continuu despre asta. Și atunci când noi am venit cu ideea de explicație, foarte tare m-am bucurat că noi acum și mai activ putem să vorbim la audiență și mai mare decât o aveam atunci în 2014. Și cândva eu spuneam că prezervativul trebuie să fie ca cei 3 lei de microbuz, în care nu poți să ieși din casă până dacă nu ai cu tine. Și cam, cred că cam de asta. Mulțumesc mult, Alex! Următoarea întrebare este pentru Ludmila Sârbu. În Republica Moldova, disciplina educației pentru sănătatea sexuală nu este obligatorie. Și potrivit unui chestionar pe care l-am realizat noi la aniversarea de un an a Sexplicații, mai mulți tineri ne-au spus că, de fapt, ei caută răspunsuri despre întrebările care interesează în legătură cu educația pentru sănătatea sexuală pe Google. Deci, majoritatea tinerilor utilizează motoarele de căutare, precum ar fi Google, pentru a găsi răspunsuri. În acest context, de ce este necesară existența platformelor alternative de informare a tinerilor despre drepturile și sănătatea lor sexuală și reproductivă? Bună ziua tuturor! Valeria, mulțumesc pentru întrebare, dar în primul rând, înainte de a răspunde, aș vrea să felicit echipa DIES și toți acei care ați luat cumva inima în dinți, nu v-a fost frică de gura lumii, pentru că, din păcate, multă lume în Republica Moldova trăiește de dragul lumii și ce o să zică lumea, dar nu pune în prim plan sănătatea și bunăstarea sa sau a membrilor familiei. Și mă bucur că această inițiativă a venit din partea tinerilor, această platformă, ceea ce ne arată nouă adulților că voi tinerii sunteți destul de în afara boxei, dacă să zic, mai inovativ și căutați soluții. Asta e bine. Dar din păcate nu toți tinerii au capacitate să găsească soluții corecte. Și Google-ul sau internetul tot nu de fiecare dată oferă informație corectă și bine structurat adolescenților și tinerilor. În cazul dat vorbim despre adolescențe și tineri din Republica Moldova, pentru că știți că în ultimul timp internetul este prima sursă de informare, într-adevăr, și una foarte bogată în diverse resurse. Dar cât de bine tinerii, dar și noi adulții, pentru că nu cred că este o diferență mare, putem selecta și analiza această informație într-un mod critic, astfel încât să extragem de acolo informația corectă și să o aplicăm în practică. Acesta este riscul de a te informa doar din internet. Iată de ce este nevoie, și asta arată și practicile din alte țări, este nevoie și de educație formală, care este oferită în cadrul școlii. Și luate la pachet educația în școală, educația în familie, dar și sursele informale de educație, cum sunt mass media, internetul, la pachet oferite, pe înțelese tinerilor și într-un mod corect, influențează acest tânăr sau mai bine îl ajută ca să adopte niște comportamente sănătoase, să știe unde să se adreseze după servicii, după suport, să știe cum să procedeze într-o situație sau alta. În cazul dat vorbim despre viața și sănătatea sexuală și reproductivă, astfel încât din perioada copilăriei să parcurgă într-un mod sigur
și susținut și de adulți, dar și de școală și de alte servicii, cu informație, cu o recomandare și multe alte instrumente, susținut așa ca într-un mod sigur, să devină, să parcurgă această perioadă spre adult. Și atunci când este adult, are o profesie, când a decis el în cuplu să întemeieze o familie, să nască un copil, corpul lui și sănătatea lui fizică și psihoemoțională să-i permită să facă acest lucru. Iată de ce este nevoie de educație pentru sănătatea sexuală și reproductivă. Organele sau corpul nostru are anumite funcții și cred că doamna Leșcova să intre mai în detalii. Dar din perspectiva și și din rolul de părinte, dar și din rolul organizației Fondului ONU pentru Populația, cei care încercăm să aducem bune practici în Republica Moldova, și din experiența altor țări care au reușit să-și ajute tinerii, să reducă sarcina în rândul, în perioada adolescenței, să reducă numărul sau ponderea transmiterii infecțiilor cu transmitere sexuală, să reducă abuzul sexual și multe alte aspecte negative care influențează enorm un adolescent atunci când el se dezvoltă, el crește, el nu știe unde e bine, unde e rău și iată de ce noi, structurile, dar și adulții, părinți, familia, trebuie să arătăm calea corectă. Iată de ce e nevoie și de educație pentru sănătate, care să nu exclude educația sexuală în școli și ea trebuie să fie obligatorie, adaptată vârstei, oferită an de an, ca și orice altă disciplină, atunci copilul învață treptat și aplică în practică, în viața de zi cu zi și atunci el știe ce riscuri poate aduce și ia decizii informate. Mulțumim foarte mult! Doamna Leșco, în societatea noastră mai persistă rușinea de a adresa anumite întrebări despre sănătatea sexuală. De asemenea, tinerii sunt destul de reticenți în a aborda specialiștii atunci când îi deranjează ceva. Unde mai dăm că, de fapt, tinerii sunt destul de reticenți pentru a-și întreba părinții despre problemele pe care le au. Totuși, centrele de sănătate prietenoase tinerilor vin cu un suport în acest sens. Ce servicii tinerii pot găsi la aceste centre și de ce merită să apeleze la specialiștii din aceste centre? Eu mulțumesc pentru așa o inițiativă de frumoasă, tot suportul. Noi avem o colaborare foarte frumoasă cu DSMD pe multe subiecte în decursul anilor și ne bucurăm iarăși de această inițiativă și de acest un instrument, să zicem așa, o poartă foarte mare deschisă iarăși pentru tineri. Referitor la reticență, eu aș spune că tinerii noștri sunt mai puțin reticenți decât generațiile precedente și mult din reticența lor e determinată de modul de comunicare care l-au avut cu generațiile mai mari. Eu am să fiu foarte autocritic ca reprezentant a unei generații leacă mai mari și mai mărișoară. De mă rog, nu putem foarte mult critic, fiindcă ei tot au fost în alt context crescuți, dar noi trăim într-o nouă realitate. Și cât mai rapid o să ne dăm seama de această nouă realitate și care sunt legăturile dintre cauză-efect în această nouă realitate și cum ele pot să ne influențeze viața la toți, cu atât noi o să avem o viață ca minim mai sănătoasă, să nu zic mai armonioasă, cupluri mai fericite, familii mai durabile, copii mai mulți doriți și așa mai departe. Că noi tot vorbim cu toții în termeni așa, să nu știi ceva, dar noi am vrea să vorbim ce o să fie înspre bine, fiindcă noi, trăindu-ne viața conștient, cunoscându-ne pe noi, cunoscându-ne propriile nevoi, propriul corp, cum noi atunci ne putem controla viața noi și nu ne controlează toți care nu li leni. Că noi acum suntem așa ca niște frunzuliți așa în bătaia vântului și ne batem mai tare acolo și ne ducem, fiindcă absolut nu ne cunoaștem pe noi, nu ne cunoaștem nevoile, nu ne cunoaștem corpul. Tinerii noștri rămân foarte curioși, adolescenții, copiii, pe urmă în adolescență, în tineret, încă este cu
curiozitatea asta. De cum cu vârsta, dacă ea este presată și pusă în cutie, cum spune doamna Ludmila, ea așa, se comprimă și îngheață, așa să zicem. E poate fi dezghețată, dar iată așa că nu stimulează. Deci Centrul de Sănătate Prietenoasă Tinerilor este un loc așa de a dezgheța cutiuțele astea, de a ieși din ele, unde adolescenții pot să vină cu oșcare întrebare de autocunoaștere, de sine, cu acea curiozitate absolut normală, firească, că este una din nevoile cel mai mari ale ființei umane, care noi să ne numim oameni, asta e dorința noastră de a cunoaște. De a cunoaște lumea, de a ne cunoaște și cunoașterea de lume este firească când încep cunoașterea de noi. Și pe mine mă miră profund de-a cursul anilor conștienți cum noi la școală învățăm cum lucrează diferite universuri, microuniversuri, electroni și protoni, stele îndepărtate, dar cunoaștere elementare despre propriul nostru corp și propria noastră ființă, ele sunt atât de mult adeseori neglijate. De aceea ele trebuie numai decât recuperate, ca noi să avem un tablou al lumii. Sau noi, pur și simplu, o să avem o societate care de frunzuliță de este și cu noi lenii le bate într-o parte și în dreapta. Noi ne-ar plăcea să avem, noi ne bucurăm extraordinar de mult pe specialiști în domeniul sănătății adolescenților, din niște adolescenți neliniștiți, care au un milion de întrebări, care nu dau pași la maturi, care șer de la dânsi într-una ceva să se dezvolte și oportunități de dezvoltare. Noi rezistăm la aceste provocări și chiar ne place cu ei să discutăm, fiindcă eu și ca specialist, și ca mamă, și ca pur și simplu om, eu mi-aș dori copiilor noștri, adolescenților, generației noastre să lăsăm o leacă, o lume mai puțin violentă, o lume mai umană. Am să fiu așa puțin filozofică astăzi, așa o dispoziție, fiindcă și în contextul ăsta, și centrele noastre oferă posibilitatea asta adolescenților de a se autocunoaște. La noi pot veni cu oricare întrebare. Noi avem echipe multidisciplinare, psihologi, ginecologi, dermatologi, adică diferiți specialiști, cu cei ce chiar am făcut, dacă simțim că am făcut o daravială sau o faptă eroică, mai bine venim și discutăm cum să ieșim. Noi e locul unde vom ajuta să ieșim din ea, nu unde vom pune, noi nu suntem instanțe de judecată, de exemplu, și ar fi bine și părinții tot în acest sens fie partașii copiilor, că noi avem foarte multe cazuri când fetele spun că dacă află tata că eu am făcut daravela, mă omoară și e să duci și faci avort criminal, de exemplu, când steme să vie în toate părțile sau să duci și faci tentativ de suicid și așa mai departe. Deci noi, cu părere de rău, dacă să vorbim serios, ne confruntăm cu consecințele acestei neglijențe. Spate de vorbit foarte mult, eu mă bucur, ne spus de mult, la noi spate de venit și de obținut sfaturi, contraceptive gratuite, și pentru fete, și prezervative, și testare gratuite la HIV-SIDA, la sifilis, la hepatită, spate de obținut chiar și servicii de întrerupere a sarcinii în caz de siguranță, când s-au epuzat celelalte situații, comunicare și cu psihologul, și cu ginecologul, independent de culoarea feței, cum am spus noi și ieri, am avut un live pe tema asta, centimetri și așa mai departe, apartenență, orientare și toate lucrurile, noi primim pe toți fără nicio excepție, avem și condiții chiar și pentru adolescenții care au cărucior sau nevoi speciale. Deci eu mă bucur nespus de mult că țara noastră a făcut așa un pas progresist, să aibă așa o ușă de deschidere în sistemul de sănătate, cum sunt aceste centri pentru tineri. Mulțumesc! Mulțumim foarte mult, doamna Leșco. Următoarea întrebare, sau mai bine zis, următoarele întrebări sunt pentru Andrei. Ele sunt câteva, dar sunt corelate și nu pot să le adresez separat pentru că ele sunt într-o conexiune. Andrei, uite, ce spun tinerii? Avem nevoie sau nu avem nevoie de educație sexuală și reproductivă? Și, în general, cum vi se pare ideea platformei să explicați medeși? Care ar fi rolul voluntarilor centrelor de tineret în promovarea conținutului SEO? Salutare, încă o dată mulțumesc pentru întrebare. Da, eu aș încep deodată cu cât de mult necesită tinerii și cât de mult solicită tinerii acest subiect. Vreau să vă spun că în urma identificării necesităților tinerilor a toți anii care m-a implicat eu activ în cadrul activităților de voluntariat, deoarece Consiliul se ocupă cu identificarea necesităților și soluționarea necesităților cu care se confruntă tinerii,
Deja de 5 ani toate chestionarele și toate sondajele este mai tot așa cel mai frecvent problema sănătății a tinerilor sau unde este subiectul cu educația pentru sănătate sexuală și reproductivă. Tinerii la puncte ei răspund că cât în măsură de cât cunosc de la 1 la 5 și de obicei este 1 sau 2. Și acesta eu cred că este un indicator foarte rău pentru o societate modernă și o societate așa într-un curs de dezvoltare destul de rapid în care ne aflăm noi. Și eu făcând studii în cadrul Colegiului de Medicină, sunt anul 5 deja în Colegiul de Medicină, vreau să vă spun, chiar și în Colegiul de Medicină nu sunt atâtea studii necesare și toate studiile, așa cum a spus și doamna Galina și doamna Ludmila și Alexandru, că noi în loc să știm niște lucruri elementare care noi ar trebui să ne ținem de dânsele și să le promovăm, noi nici singuri nu cunoaștem de aceste lucruri. Și dacă un lucrător medical nu este informat și nu este învățat, azi noi suntem majoritatea în colegii, suntem destul de, cum să spun, la o vârstă așa frumoasă de 20 de ani, 18-20 de ani, 21, atunci când se leagă aceste prietenii, relații, și ar fi bine că noi să ne cunoaștem pe noi și corpul nostru și cum ar putea proceda în unele sau alte situații. Și da, tinerii necesită o schimbare. Și au fost deja centre de sănătate pentru noi tinerilor, cum noi, Youth Clinic, cum noi știm de obicei să spunem. Da, ele promovează, dar oricum, tinerii parcă este accesibil tinerilor și este destul de promovat, dar oricum tinerii mai au nevoie încă de ceva, de careva o platformă, poate de lecții, chiar cum a spus doamna Ludmila, lecții obligatorii, care chiar ar fi bine să fie încadrate în sistemul educațional, pentru că chiar și noi la colegi avem obiect sănătatea reproducerii, dar el este la opțional și rar când cineva îl alege, deoarece sunt alte obiecte, ca nutriția, care pot, toți sunt importante și nu poți să alegi din trei obiecte importante, nu poți să alegi unul. Dar ar fi bine dacă ar fi el, pentru că el e tot așa de important ca și matematica, e tot așa de important ca și la medicină, anatomia, pentru că noi, de obicei, știți, începem să învățăm nu de la ce ești trebuie, așa cum am spus. Noi învățăm toate de prin prejur, dar tot ce trebuie nu învățăm. Și cred că care ar fi rolul centrului tineret și tinerilor din centrul de tineret? Eu văd așa că în centrul de tineret din țară se concentrează așa o amalgam de, nu doar de idei, dar de tineri, așa cum spun, colorați, dar colorați în sensul cuvântului diferiți. Și tineri diferiți de vârstă, statut social, profesia care s-au ales-o, care aș să o aleagă. Și toate comunitățile din care fac ei parte și de unde vin. Și eu cred că ar fi ușor prin intermediul centrelor, rețelii centrului de tineret, deoarece centrul de tineret ar putea tinerii să promoveze la nivel local și deja la ei în comunitate, în clasele lor, în grupi, în școală, pe stradă, sunt cu prietenii. Și este o idee, cred că, foarte așa bună și eu chiar am intrat pe pagină la Sex Explicații și chiar mi-a plăcut. Sunt multe informații, chiar eu, fiind 5 ani, am învățat medicină și sunt unele informații care eu pentru prima dată le-am aflat. Erau întrebări și eu întrebările am încercat să caut răspuns la aceste întrebări și cred că chiar e foarte bine. Dacă poate mai aveți careva întrebări, eu sunt gata să răspund. Vă mulțumesc. Mulțumesc mult, Andrei. Da, și Gabriela, uite, noi suntem conștienți că educația sexuală, educația pentru sănătate sexuală nu ajunge la toți tinerii din țară, deși ne dorim acest lucru foarte mult și muncim la diseminarea informațiilor foarte, foarte mult. Și uite, în acest context, ce se întâmplă în școlile profesionale și cum vi se pare ideea de a promova podcasturile Sex Explicații în rândul tinerilor din învățământul profesional tehnic? Salutare tuturor încă o dată, mă numesc Schițeana Gabriela și vreau să vorbesc nu doar ca reprezentanta rețelii educatorilor de la Egal la Egal din învățământul profesional tehnic, ci ca o simplă adolescentă, studentă din Republica Moldova.
În societatea noastră, educația sexuală este adesea percepută ca fiind ceva teribil, o agitație pentru relațiile sexuale precoce și alte mituri. Sexul și pubertatea, în general, este un subiect tabu în societatea noastră, unde organele genitale nu sunt numite cu numele proprii și este în general o rușine să vorbim despre relațiile sexuale. Din această cauză, adolescenții nu au adesea la cine să apeleze și singura lor sursă este internetul sau colegii, prietenii, cum a fost deja menționat, care nu sunt mereu o sursă de încredere și o sursă veridică. Promovează deseori multe mituri, de exemplu, des am întâlnit acest mit că este imposibil să rămâi însărcinată în timpul primului act sexual. Cunosc fete care s-au speriat când au avut prima menstruație și băieți cărora le-a fost rușine de poluțiile nocturne. Fetelor le este rușine când au menstruația și deseori ascund tampoanele sau absorbantele de ochii altora, măcar că acestea sunt niște produse obișnuite de igienă. Tabuizarea acestor subiecte duce la fenomene mult mai grave, cum ar fi sarcinile neplanificate în rândul fetelor adolescente, problemele de sănătate, atât fizice cât și psihologice. În învățământul profesional-tehnic, unde tinerii sunt la o vârstă de tranziție de la adolescență la maturitate și nu mai sunt cumva sub supravegherea directă a părinților, acest fenomen este și mai răspândit. Tinerii cad în prada unor comportamente de risc, iar fiind neinformați suficient cum să-și formeze niște relații sănătoase, cum să comunice cu partenerul sau partenera lor, se confruntă cu sarcini nedorite, infecții cu transmitere sexuală sau chiar și violență. Multe fete și băieți, în unele cazuri, sunt din această cauză nevoiți să abandoneze studiile. Foarte mult mă bucură faptul că în instituțiile profesional-tehnice a apărut disciplina de decizii pentru mod sănătos de viață, care are unele module despre relațiile sexuale, igienă intimă, violența, abuzul sexual, bolile care pot fi cauzate sau transmise printr-un act sexual. Am rămas plăcut surprinsă de această disciplină. Ea informează tinerii în diverse domenii, dar totuși actul sexual, menstruația, rămân niște teme care sunt puțin de rușine să le vorbești și deseori se discută în șoaptă. Această disciplină ar putea fi îmbunătățită în cazul în care va fi predată fără stereotipuri și fără o rușine, de aceea este necesar să eliminăm tema educației sexuale din lista temelor tabu și această platformă și colaborarea cu ea este o oportunitate de a promova educația sexuală în contextul direct al cuvintelor, nu cel perceput de societate. De a ne informa pe noi, tinerii, dintr-o sursă veridică și sigură, de a promova educația sexuală ca o educație simplă despre corpul nostru și procesele noastre naturale. Cred că această platformă este ceea ce va ajuta adolescenții și probabil nu doar adolescenții să înțeleagă lucruri care, din păcate, în acest moment este rușine să le întrebi. Să asculte sfaturile experților în acest domeniu. Această platformă este, consider, unul dintre primii pași către conștiința societății noastre și eliminarea acestor subiecte din lista temelor tabu. De aceea, cred că platforma pe care o lansăm astăzi este ceea ce va ajuta adolescenții și în calitate de membru a rețelei educatorilor de la Egal la Egal, care include 60 de tineri din învățământ profesional tehnic, voi promova această platformă și suntem deschiși spre un parteneriat cu mass media, pentru a aduce aceste subiecte la cunoștința tinerilor și a le discuta deschis împreună cu profesorii,
inclusiv la orele de decizii pentru mod sănătos de viață. În felul acesta ne vom asigura că dreptul nostru la educație pentru sănătate, inclusiv la sănătatea sexuală și reproductivă, este respectat. Vă mulțumesc! Mulțumesc foarte mult, Gabriela! Și acum aș vrea să spun niște detalii înainte de a prezenta site-ului, niște detalii de unde de fapt a pornit totul. Noi am lansat Sexplicații, sau mai bine zis, am relansat Sexplicații la sfârșitul lunii ianuarie 2020. De această dată era vorba de un format audio pentru a putea însoți tinerii și tinerile dimineața la școală, la universitate sau la job, iar seara în drum spre casă. Timpul pentru a lansa acest podcast probabil nu a fost dintre cel mai potrivit, pentru că imediat în proximitatea temporală a început pandemia. Dar acest lucru ne-a făcut mai puternici și mai inventivi și cu aceste dificultăți am reușit să ajungem la specialiștii de care aveam nevoie noi și avea nevoie publicul nostru, de fapt. Zic relansat pentru că proiectul a fost lansat de fapt în 2014 sub formă de text și pe atunci eu eram elevă și aveam în jur de 17 ani și căutam mai multe informații despre educația sexuală pe internet. Așa dădeam și peste materialele scrise de DS, de altfel care mi erau foarte utile. Și Alex, vreau să te întreb cu ce dificultăți, cu ce stereotipuri v-ați întâlnit pe atunci, pentru că în prezent un moment foarte complicat pentru mine, care era de fapt pe timp de pandemie, era accesul la specialiști. Cu ce dificultăți v-ați întâlnit în 2000 fost lansați Explicații? Nu, de acord, atunci noi încă nu eram în a doilea, practic, peșam în a doilea an de DS. Dacă noi acum aveam un an de podcast Explicații, atunci aveam un an de DS. Și desigur că accesul la specialiști era mai greu când oamenii nu tare nu știau. Și ca să ajungi cu cineva care chiar se pricepe, era mai greu, trebuie să bați mult mai multe uși prin mai multe persoane. Acesta era un lucru. Doi, era aceasta totuși neîncredere, pentru că una să vrei și să-ți speră, dar alta chiar să implementezi lucruri care sunt corecte și sănătoase. Și era această neîncredere din fața cititorilor că sunteți iarăși o altă platformă care scrie pur și simplu despre sex. De fapt, noi asta nu era intenția noastră, intenția noastră era să avem materiale cât mai cercetate și cât mai utile celor care ne citesc. Acesta era al doilea lucru. Și trei, era să-i facem inclusiv, și acolo acest lucru avem, dar să-i facem pe oameni să vorbească despre problemele lor. Pentru că una când noi vorbim despre problemele altora și alta când avem nevoie de persoane care vorbesc despre propriile probleme, propriile greutăți pe care au trecut sau chiar trec în această perioadă. Atunci... Sunt într-o ședință. Și atunci... Și atunci e mai greu să-i faci pe oameni să vorbească și mai ales să le oferi acest spațiu de siguranță în care oamenii se pot vorbi. Și dacă într-un articol sau într-un interviu video acest lucru poate fi mai greu, podcastul la un moment dat așa de bine s-o plia partea de asta în care tu poți miza și atât pe anonimitate, doi, oamenii nu-ți văd fața și ascultă vocea ta și faptul este că tu când asculti un podcast în crești, poți asculta maxim doi oameni și acest lucru mă bucur foarte mult când am reușit să găsim modelul prin care să oferim și acest spațiu de siguranță pentru invitații noștri, pentru specialiștii noștri și inclusiv pentru noi. Aceasta a fost dificultatea și desigur că inițial, în 2014, valul de comentarii, de ce nouă ne trebuie asta, mai bine dușeți-vă și, nu știu, altceva lucruri faceți decât să vorbiți despre sex, pentru că despre sex nu se vorbește. Și acest lucru, cum spuneam și tu, ne-a făcut mai puternic și noi știm că fiecare comentariu care vine un pic mai negativ, noi știm că acesta este o persoană care de asemenea are nevoie de informații. Și ceea ce mă bucur
că vezi de la an la an această deschidere către oameni și de la an la an primim mai mult suport din partea cititorilor, din partea partenerilor și din partea oamenilor care ne urmăresc. Mulțumesc mult, Alex, și da, pentru că podcasturile noastre au început să se bucure de o audiență fidelă și tot mai mulți tineri interacționează cu noi, inclusiv pe pagina noastră de Instagram, iar conform ultimului chestionar pe care l-am realizat la un an de explicații, am aflat că, de fapt, vârsta tinerilor și tinerelor care ne ascultă se cuprinde între 13 și 35 de ani. Prin urmare, niciodată nu este prea târziu sau prea devreme să aflăm lucruri noi. Iar peste 87,9% dintre respondenții chestionarului nostru ne-au spus că podcasturile le-au fost extrem de utile. Iar cele mai utile episoade au fost cele despre primul sex, pastilele contraceptive și orgasmul. Iar în acest context am decis că mai mulți tineri trebuie să aibă acces la informații legate de educație pentru sănătatea sexuală, respectiv lansarea unui site care să conțină mai multe detalii, date, statistici, răspunsuri de la specialiști. Toate acestea au devenit un imperativ. Deocamdată site-ul nu este complet încărcat cu informații, iar în timpul apropiat urmează să mai încărcăm informația pe care am reușit să o adunăm timp de un an de muncă. În acest context, vreau să vă anunț că mâine lansăm și o ediție specială a podcastului despre sexualitatea persoanelor cu dizabilități. Invitatele acestei ediții sunt două specialiste care au muncit nemijlocit cu persoanele cu dizabilități și au cercetat acest subiect în toată complexitatea lui. Este vorba despre jurnalista Jane Vacari, care a lansat longreadul Numai la sex nu vă gândiți, dreptul persoanelor cu dizabilități de a primi și a oferi plăcere. Jane a lucrat câteva luni intens la acest material, în care încearcă să analizeze și să prezinte situația persoanelor cu dizabilități când este vorba despre sexualitate. De asemenea, în cadrul acestui material am discutat cu psihopedagoga Mariana Caracaș, care ne spune despre importanța acceptării propriului corp, despre influența discriminării de către medici și importanța discuției cu părinții. Și dacă tot anunțat despre ce urmează să facem în continuare, cred că acum este momentul oportun să fac share screen și să prezint platforma noastră. Așa. Doar o clipă. Tehnologiile. Așa. Să-mi spuneți, vă rog, dacă reușiți să vedeți ecranul. Încă nu. Așa. Așa. Da, acum. Acum mergi. Da. Este! Aceasta este platforma noastră cu care ne mândrim foarte mult și pe care am așteptat-o foarte, foarte, foarte mult să fie lansată. Sunt plină de emoții. Deci să vă fac o mică excursie, un fel de excursie acasă la Sexplicații, acasă în noua căsuță a Sexplicații. Este, cum am menționat, urmează să încărcăm în zilele următoare mai multe informații pe care le-am adunat. Deci ce putem găsi nemijlocit la noi pe site? Sunt episoadele noastre, episoadele în limba română și în limba rusă. Timp de un an de explicații, noi am reușit să facem 24 de episoade, dintre care 10 sunt în limba rusă și 14 sunt în limba română. Și accesând episoade în română, avem acces la toate episoadele în limba română care deja au fost lansate, iar accesând episoadele în limba rusă, avem acces la episoadele în limba rusă. Deocamdată este încărcat un episod, dar urmează să le încărcăm și pe restul. Episoadele care sunt în limba română sunt de asemenea și în limba rusă.
cu invitații diferiți, cu specialiști diferiți. Și pentru mine a fost de fapt și un exercițiu, pentru că vorbind cu un specialist, de exemplu, despre orgasme și vorbind cu alt specialist și balansând această informație, afli de două ori mai multe informații de fapt, pentru că în anumite momente se scapă unele lucruri care urmează să fie discutate. Din acest motiv, vă recomand să ascultați episoadele care sunt în limba română și în limba rusă, să le ascultați împreună și să găsiți punctele cheie din fiecare episod. Aici e secvența noastră cu articole. Pe lângă podcasturile nemijlocit, urmează să încărcăm mai multe articole despre educația pentru sănătatea sexuală. Multe dintre aceste materiale urmează să fie inclusiv interviuri cu specialiștii cu care noi deja am discutat, pentru că chiar dacă cineva nu are acces sau posibilitatea să asculte un podcast, poate intra într-un material și să citească despre ce s-a discutat. Și de asemenea facem articole tematice despre anumite subiecte. Avem și o serie de quizuri, quizuri în baza materialelor care deja au fost publicate. De exemplu, în momentul actual sunt încărcate quizurile despre himen și despre menstruație. Iar dacă vreți să răspundeți la aceste quizuri, puteți să ascultați podcastul și urmează să știți mai bine răspunsurile. De asemenea, pe site avem jocul Fără Tabu. În acest joc noi l-am testat împreună cu toată echipa. Acest joc este disponibil în limba română și în limba rusă. Și fiecare partidă de joc are câte 20 de întrebări, care de fiecare dată se schimbă. Și cred că doamna Ludmila ar putea să ne povestească mai mult și să ne spună mai multe detalii despre jocul Fără Tabu. Mulțumesc, Valeria. Eu mi-am scos background-ul pentru că vreau să vă arăt și un joc Fără Tabu în versiunea tipărită. Fără Tabu a fost o idee tot a tinerilor, ceva timp în urmă. Pentru că tinerii au, din experiența noastră de lucru cu tinerii au întrebări la care nu prea găsesc răspunsuri atunci când discută cu cadrele didactice, cu părinții, dar tot discută între ei și, cum spuneați și voi mai înainte, nu de fiecare dată, sau cum spunea Gabi, nu de fiecare dată prietenii și semnii știu niște răspunsuri corecte și atunci noi am lucrat cu o echipă de experți din Republica Moldova și din domeniul educației și din domeniul sănătate și cu tineri, care fiecare a avut rolul lor, dar tinerii au formulat, au colectat de la mai mulți tineri din Republica acele întrebări de interes major și răspunsurile au fost dezvoltate împreună cu specialiști și au fost revizuite și de experți internaționali. Vă zic toată această informație, chiar dacă este un pic plictisitoare, dar să cunoașteți că informația pe care o veți învăța atunci când veți parcurge quizul online Fără Tabu sau când veți juca jocul offline Fără Tabu este corectă, să nu vă fie frică că o să vă inducă în eroare. Și ca să ajungem la cât mai mulți tineri, Fondul ONU pentru Populație a dezvoltat și așa un joc, nu știu dacă se vede. Este Fără Tabu, dar un joc de societate. Se joacă și în echipe, se joacă și într-o echipă, dar și cu mai multe echipe. Este un board game destul de interesant și are și versiune pe stick ca să fie proiectat și să fie și mai interactiv. O să vedeți că are mai multe cutiuțe cu întrebări, cui plac jocurile de societate, vă invităm în rețeaua centrelor de sănătate prietenoase tinerilor.
Youth Clinic, vă invităm la centre de tineret și în curând aceste jocuri o să fie și în 12 instituții din învățământul profesional tehnic cu care lucrăm mai îndeaproape, fiind manevrate și de cadre didactice în cadrul școlilor, dar și de educatorii rețelei de la Egal-Egal, pe care o reprezintă Gabi astăzi aici. Și de ce am ajuns la ideea că este nevoie și de astfel de instrumente? La fel ca și explicații, jocul fără tabu este o metodă de informare și educare mai puțin obișnuită, ca să zic așa, dar care răspunde intereselor tinerilor, pentru că noi, acei care lucrăm în domeniu, vrem să ajungem la cât mai mulți tineri prin mai multe instrumente, fie școală, fie familie sau diferite platforme educative, și aici aș vrea să accentuez explicații. Cred că este un model și pentru alți doritori în Republica Moldova și nu numai Republica Moldova, de un exemplu bun cum poți, printr-o metodă inovativă, să transmiți informații corecte tinerilor, și tot așa a apărut și Fără Tabu. Sper să fie de interes pentru toți tinerii și să învețe cât mai interactiv și mai interesant despre ceea ce au nevoie să cunoască. Mulțumesc! Mulțumim foarte mult! Sunt foarte curioasă, de fapt, să încerc acest joc. M-am gândit că o să vă dăm unul și vouă. Sunt bine meritați, nu? Că lucrați cu tinerii și atunci o să cred că atunci o să facem un live cum încercăm să jucăm acest joc, pentru că pare foarte, foarte interesant. În același context, așa. Vreau să vă mai zic, ce mai puteți găsi pe explicații. Noi avem și am încărcat și un ghid foarte util, unde găsiți rețeaua centrelor de tineret din Moldova și rețeaua centrelor de sănătate prietenoase tinerilor. Prin urmare, dacă vă aflați într-o dificultate și nu știți unde să apelați cu problema pe care o aveți, aici găsiți pe hartă indicate toate centrele care vă pot ajuta. Găsiți această informație la ghid. Așa, acum trecem pe pagina acasă. De asemenea, la aceste iconițe pe care le-am accesat anterior, găsiți și pagina noastră de Instagram, unde de asemenea postăm teaserele pentru fiecare episod deja lansat și postăm o mulțime de quiz-uri interactive prin intermediul cărora încercăm să... Iată, aici este și highlight la quiz-uri, prin intermediul cărora încercăm să familiarizăm tinerii mai mult cu anumite noțiuni ce țin de educația pentru sănătatea sexuală. Deci, vă invit să accesați site-ul sexplicații.md. El este disponibil începând cu ziua de astăzi, iar în următoarele zile urmează să fie încărcat cu mai multe informații. Și vreau să mulțumesc tuturor invitațiilor mei care au acceptat invitația, fie-mi iertat tautologia, să participe în cadrul acestui eveniment, și vă mulțumesc foarte mult! Da, mersi Valeria, că faci podcastul și ai suficient curaj să-l faci nu doar într-o limbă, dar în două limbi. Așa că, mersi. Și la final țin să menționez că noi suntem deschiși să ascultăm problemele tuturor tinerilor. Prin urmare, dacă aveți nevoie de susținere, nu știți unde să apelați, puteți să apelați la noi, iar noi urmează să vă direcționăm acolo unde este nevoie. Suntem gata să ascultăm toți tinerii și tinerele, oricând au aceștia nevoie. Mulțumesc mult! Mulțumim mult! Multă sănătate tuturor! Este foarte important ca să percepem sexualitatea ca ceva normal, o parte normală a vieții, și este firesc să fie o mulțime de întrebări. Și cel mai important, că acum sunt mai multe locuri unde pot fi găsite aceste întrebări, răspunsuri,
Noi avem o rețea întreagă de specialiști bine instruiți în acest domeniu, de ce prin intermediul tuturor partenerilor dumneavoastră, cât mai curând au apărut întrebarea, cu cât mai curând se găsește răspunsul, cu atât mai armonioasă viața noastră. Aveți grijă și de sănătate, inclusiv cea sexual-reproductivă, toți fiți sănătoși! Și eu vă doresc la mulți ani să explicați, multe informații utile, mulți tineri care sunt dornici și apelează la voi, pentru că aici sunt sigur o să găsească informație corectă și prezentată într-un mod interesant și interactiv. Și astăzi asta vor tinerii. Ce poate fi mai frumos decât tineri care susțin alți tineri? Și mă uitam că sunteți depășiți cu mult ceea ce pot face adulții, sunteți inventivi, colorați, cum zicea Andrei, pentru că sunteți inteligenți. Astăzi generația este destul de inteligentă și cu asta vă felicit și succes în continuare. Mersi. Vreau să le zic celor care ne urmăresc că pot să acceseze explicații din acest moment și noi așteptăm să acceseze explicații, de fapt. Doresc să vă spun mulțumesc din partea tuturor tinerilor din Republica Moldova, deoarece eu singură fac parte din acești tineri și cred că este un lucru extraordinar. Deja am primit câteva mesaje de la cunoscuții și prietenii mei. Într-adevăr că este ceva minunat, extraordinar. Ei sunt cu un entuziasm, doresc să acceseze pagina, să încerce să ne jucăm în jocurile de societate și să aflăm ceva nou despre noi înșine. Vă mulțumim foarte mult și vă doresc foarte multă inspirație, putere, energie pentru a continua aceasta, că este într-adevăr un lucru foarte frumos și util. Mulțumesc foarte mult pentru cuvinte calde. Vă doresc o zi frumoasă. La revedere!